doar o seară obișnuită. Este o seară de sărbătoare, o seară în care celebrăm 2 ani de visuri împlinite, de emoții trăite la fiecare acord și de pasiune transformată în artă. Astăzi, Aria Academy își marchează aniversarea și odată cu ea succesul fiecărui elev care și-a descoperit vocea, fiecărui profesor care a inspirat și fiecărui părinte care a crezut în puterea muzicii. Bineînțeles, vă mulțumim că sunteți alături de noi în această seară atât de importantă. Fără susținerea dumneavoastră, fără încrederea părinților și fără dăruirea profesorilor noștri, această poveste nu ar fi fost posibilă. Așadar, haideți să lăsăm muzica să vorbească. Astăzi, pe scenă, veți vedea rodul muncii, al talentului și al pasiunii. Veți asculta voci ce transmit emoție, instrumente ce spun povești și artiști care, deși sunt la început de drum, au în suflet visuri mărețe. Fără zâmbet ca pe față, fără cântec, fără viață, doar oftat. Doar de dragul tău, răul mi-e mai rău, râsul mi-e mai rar, amarul mai amar. Și toți o spinând ca omul, am seama usuc ca pomul ce-și dă frunzele pe 2 lacrime. Titanic, Titanic, uniți tu și esti Titanic. Căscatanii tinereli și normă cu drumuri grele, o făniță pleci catană.
Dinu, ți mândră de mine, nu mă mai chema la tine, că-am venit și-alaltă seară și l-ai prins mândră pe afară. Dinu, ți mândră de mine, nu mă mai chema la tine, că-am venit și la seară și l-ai venit mândră afară. Lampa nu era aprinsă și poarta era închisă, deși mândră n-ai ieșit, măi, așa cum noi am trăit, măi. Yo la prefiero vivir así. Shimon, bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero. ¿Cómo? Vivir así.